Salutare și bine v-am găsit la primul episod de Minecraft. Astăzi jucăm pe o lume nouă, se va numi lumea YouTube-ului. Ok, haideți. Ce? Normal. Aici. Nu știu. Bă, dar eu nu vreau să mă mai văd. Ce făceam? Puțin. Haideți. De ce nu merge? Ce are? Văd acolo un căluț. Oh! Ce-am văzut? Ce-am văzut? Avem un village! Avem un village! Ok, o să pun stop și o să fac asta. Ok, deci am revenit. Haideți să vedem ce este în acest village. Ok. Este un village cu zombie. Village. Dar mor odată. Așa. Să mergem. Are fierărie? Sper să aibă. Ok, deci am găsit casa. Hai că are, mă. E foarte tare. Unde ne-a dat? What? Oh, fuck. Tu mă ataci? Oh. Țar grigiania ta. Trecem cu... Stați puțin. Op. Ok, ce avem în chest? Ce avem? Ok. Deci avem ceva bun. Două perechi de botoși. Stați puțin. Ok. Hai să luăm sabia în mână și să ne ducem la luptă. Mă, lasă-mă, ce mă enervează ăsta că am telefonul încărcat. Ce? Ok. Haideți să explorăm acest sat. De fapt, nici nu mai explorez. Mă duc direct să fac rost de lemn. Opa, avem acum ăștia oițe. Micuțe. Dar grăsuțe. Facem și noi niște lemn. Așa ca să văd și cât filmez. Mamă, mă distruge asta. Ok. Hai să luăm și noi niște lemn. Pentru că avem nevoie. De când nu mă mai jucat Minecraft pe telefon. M-am jucat pe laptop, dar pe telefon nu. Și dacă să știți, îmi merge Minecraft-ul și alte jocuri, dar e un laptop praf. Bine, n-am ce să-i reproșez, ținutul l-am de 8 ani săracul de el. Îi dă seama cu istoria. Ok. Bă, câte baterii am? Mă, 22. E 1 noapte că filmez. Nebun. Ce? What the fuck? Bă, dacă nu-mi dai lână, îți omor prietenii. Așa, perfect. Haide
Să mergem la crafting, să nu mai facem noi altul. Ia, hai bă, bag viteză. Că avem aici mâncare în sat. Ok, avem o peșteră. O să explorăm după. Iar acum avem și pânză de păianjen. Nu știu unde să locuiesc în acest loc minunat. Care o să mă atace zombie. O să mă muște de cioacă. Bă, da, ăștia-s peste tot, fratele meu. Ce vrei, bă, îți dau 200 din capul ăla este. Ia mă și tu ce vrei. Îți dau una și îți rup gâtul. Ok, deci mergem la crafting. Facem niște lemn, facem un pat. Facem iar niște lemn, facem bețe. Facem un tânăcop. Punem patul aici și vreau să fac o ușă. Ok, o ușă. De fapt sunt 3, dar nu se mai pune. Ca să nu ne spargă mobii ușa. Ok, deci avem târnășchiop. Să mergem, bă, ia, hai mai găsim. Și ce? Hai, gata. Bă. Gata, nu mai apar pe filmarea mea. Ia uite-l și pe ăsta. Bă, Gicule, tu nu mai poți să ieși din casă? Băi. Te-aș fi scos dacă nu erai zombie. Ok. Hai să mergem în acea peșteră. Să vedem ce luăm de acolo. Dar unde e? Nu mai știu. Unde e? Cred că aici. Aici? O, da, aici. Ok. Iron din prima. Sper că se vede pe filmare. Eu văd foarte bine în peșteră. Păcat că n-am niște torțe să vă pun să vă arăt. Ok. Avem și niște lemn. Hai să facem. Ce-am un crafting. Ce făcui? Normal că nu-l făcui, că se putea să-l fac. Ce aveți? Facem frumos aici un târnașchiop de piatră. Și luăm ironul. Cât e? Este o 8. Opa. Ne-am îmbogățit deodată. Opa, e 9. Mama. Crafting-ul îl lăsăm aici pentru data viitoare când o să mai venim. De mâncare n-avem. Suntem răbdători de foame. Răb de foame. Ok. Hai să mâncăm și noi mărul ăsta. Și trebuie să luăm ferma pentru că nu de-aia o avem. O, m-aș fi dus în fântână. Vreau să mă bolocesc puțin. Ok. Facem un chest. Chest frumos aici. Pe varosaneală. Ok, facem și un furnal. Ăla îl punem aici. Și am niște idei cu casa aceasta. O să bag ăsta în chest. Ok. Băgăm totul în chest. Frumos. Hop. Nu, ne mai trebuie ceva. Normal. Hop. Așa. Și topor. Că doar avem capul ăsta nou.
Vreau să sparg ăstea aici pentru că vreau să fac altceva. Mai șmecher. Le vom lăsa pe ăștia, doar că nu aici și în altă parte. Și le voi pune altfel. Patul îl iau de aici și pun aici. Bă, furnalul ăsta are ceva cu mine. Vreau să încerc să fac ceva de gen op. Dacă aici nu e pus patul bine. Vom să punem aici ca să stea mai bine. Și punem așa. Și eu zic că da bine. Totuși. Hop. Și restul nu mai avem. Ducem lipsă. Ok. Tăiem această pânză. Iar o tăiem și pe asta. Și căutăm niște torțe, că trebuie să fie pe aici. Niște torțe. Ia uite-l pe ăsta, bă, tu ești nebun. Vrei să mă omori? Vrei să fac infart? Să fac eu ceva frumos din acest sătuc, pentru că îmi place. Ok, mergem să luăm uiturile. Dar de ce nu să le iau pe toate? Ok, unde silurile, unde apa. Hop. Păi, dar normal că aici trebuie să punem alt sid. De asta. Hop, și luăm pe asta. Opa, ce nu e acolo? Deșert. Poate, cine știe, o să avem și o piramidă. Păi, cam atât a fost și cu acest episod. Stați așa, ca pe final să-l baci pe ăsta. Ok, deci, ia uite-vă și pe ăsta. Bă, și tu vrei văta. Bă, ăștia sunt... Ce sunt ăștia? Vor să mă ucidă, să mă traumatizeze? Ok. Păi, deci, cam atât a fost și cu acest episod. Cam atât a fost și cu acest episod. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa.